Salutare fraților, sunt Bo și mine și Boy, voi la un nou episod pe acest canal. De data asta am revenit cu un nou episod de Factions, o nouă serie, alături aici de Alex Team, care ne-a oferit baza asta, o bază ceva mai mică, dar pentru început este foarte bună. Și vreau să-i mulțumesc și lui Cătălin pentru că, de fapt, pentru că mi-a dat toate itemele care le vedeți voi aici, 20 de blocuri de diamant, 3 ghipule, 13 iron și încă câteva iteme ce mai vedeți voi acolo prin inventar. Fraților, factura se numește Swaggy Road, textura pe care o am acum se numește Green Days, ca să nu mai cereți prin comentarii și chestii de genul, deci Green Days, o căutați și voi pe YouTube sau Google. Așa, și am zis, baza asta e de la Alex Team, băiatul care îl vedeți aici. O bază destul de bună pentru început, dar eu vreau să fac pe viitor o bază ceva mai mare și să nu aibă etaje, să fie așa mai largă, mai mare, fără etaje. Că după cum vedeți asta e așa cam mică. Așa, hai să dăm home intro. Nu știu de ce mi-am pus așa home-ul. What the fuck, mai sunt niște minereuri pe aici și am să și precizez că pe 12 februarie, adică azi, este acces la Fly la toată lumea. Aolo, TPA, hai repede să acceptăm și lui Alex. Deci, duminică când vedeți voi episodul, o să aveți și voi accesul la Fly pe server. Bă, știu că unii mi-ați sugerat mai multe servere să joc pe ele, dar o să joc pe serverul ăsta deoarece e server de români, toate cele. Why not? Și pe ăla de englez, bă, cam plictiseam așa. Aici pe serverul de român poate mai faci ali cu cineva, că mai faci prieteni, nu-i problemă, mai bagi și alți oameni care nu sunt abonați. Bă, frate, nu fura, mă. Așa, doar că este un bug foarte enervant pe serverul ăsta. Când te miști te dă înapoi. Ce-mi tu, mă? O pix de diamant? Nu aruncat nimic, mă. Au, mă, frate, te pup. Hai să luăm pixul de diamant. Bine, frate, foarte bine. N-ai ce zice. Și da, fraților, poate nu o să fie chiar așa fain acest episod. Acest episod este ceva gen un intro al seriei, ca să știți și voi despre ce e vorba, pe ce server o să jucăm, toate cele. Nu vreau să zic că va fi un episod scurt sau ceva de genul. Va ține și asta acolo 7 minute sau ceva de genul. Să sperăm că în episodul următor o să venim cu baza mare, ori cu un raid. Nu știu, rămâne de văzut, că după cum știți, începe școala. Wow, ce mă bucur, glumesc, că sunt ironic. Chiar nu mă bucur deloc că începe școala. Nu știu, e foarte naș pe școala, nu-mi place școala, mai pe scurt. Vreau să văd acolo, vă place școala sau nu. Bă, frate, pentru mine nu prea îmi place pentru că e un program foarte nasol, adică eu mă scol ceva gen la 8 până mă spăl, până mănânc, să zicem că se face 9, după la 12, la 11 jumate trebuie să plec la microbus pentru că sunt avetist, la 12 jumate încep orele, de la 11 jumate până la 12 jumate trebuie să fiu în microbuz, așa, și după am ore până la 6 jumate, la 7 cam așa vine microbuzul, iar eu ajung acasă pe la 7:20, da, foarte fain, nu? Foarte fain. Și seara ești obosit, nu mai ai niciun chef să scrii, dar trebuie să scrii. Ce să faci de aici, ce să faci? Bă, nu știu, e un program foarte încărcat așa, mi se pare, mie nu este prea bine gândită treaba asta, dar n-ai ce să schimbi. Nu tu alegi. Pentru unii știu că au program de dimineață, adică un program mi se pare foarte bine făcut, nu cu pauze, ceva genul, zi, e foarte ciudat programul ăsta. Da, în fine, nu contează, ne descurcăm și noi așa cum putem. O să trecem și peste, adică, normal, că am trecut deja peste, adică, acum 2 săptămâni cât am stat acasă, m-am cam dezobișnuit așa să mă scol la 8, aoleu. Câteodată trebuie să te scoli și mai devreme, dai un test, ceva mai greu. Bă, n-ai ce facem. Vreau să știu și eu așa, de curiozitate, la voi cum e școala, cum sunteți de dimineață sau după amiaza. Unii știu că sunt mai mici, normal, că clasele 1-4 e clar că sunt de dimineață. Unii sunt mai mari și sunt după amiaza și alții care toți sunt mai mari și sunt și de dimineață.
Fiecare combate. Hai să-mi facem aici loc de bază. Hai că mă ajută și Alex. Foarte bine. Facem așa mai mare, mai larg. Bă, foarte tare. Hai să strângem și noi pentru această serie. Pentru că știu că pe canalul vechi era seria voastră preferată. Cât mai multe like-uri, cum ar fi 15-20 de like-uri. Cred că 20 de like-uri se pot strânge pentru Minecraft. Doar e Minecraft. Jocul vostru preferat. Din câte am văzut. Da, dar vă zic de acum, canalul va fi bazat pe Clash of Clans. Deci va fi și Minecraft, nu zic nu, dar Clash-ul va fi baza, să zic eu așa. Hai să luăm și iron-ul ăsta, că ne va trebui. Poate o să le dăm la oameni, pentru că după cum ați văzut eu am 20 de blocuri de diamant. Vă dați seama că în fiecare facțiune pe care am avut tot ce am primit am împărțit cu membrii din facțiune. Deci frate, nu exista un care să-mi ceară diamante pe seriile de faction. Normal, nici nu erau diamante făcute de mine, erau diamante primite. Și odată ce nu erau făcute de mine, am zis să le împart și eu cu abonații. Nu știu cine mai face asta. Pentru că nu prea se găsesc așa cu una cu 2 diamante, părerea mea. Trebuie să stai să minezi, aolo. Îți vine rău. Bă, și le mulțumesc tuturor care mă susțin. Ieri am făcut un live special pentru 100 de abonați. Vă mulțumesc și pentru 100 de abonați. Am văzut acolo foarte mulți oameni pe live, adică a fost cam constant peste 7 oameni. Au fost și 10 și 12. Pentru mine mi se par foarte mulți, pentru că pe canalul vechi, dacă aveam 5 oameni, eram barosan pe live. În fine, nu contează. Mama mia, ce urât vorbesc ăștia prin chat. Hai, Alex, se bagă acolo cât mai mare să facem încăperea asta. Vă dați seama că nu o să stăm să facem toată încăperea asta pe videoclip. Doar dacă dădeam un speed, nu m-am gândit să dăm un speed repede, să nu vă plictisesc eu cu așa ceva. Dar las, mai vorbim și noi. Și în episodul viitor începem noi în forță acolo. Ca băieții grei. Bă, și Alex, știi, mai în toate facțiunile care le-am avut, pe toate serverele a intrat în ele. Deci pe tip îl cunosc și e de treabă, chiar dacă nu cred că se uită măcar la vreun episod de-al meu. Pentru că nu prea l-am văzut vreodată pe canalul meu. Da, tipul e de treabă, nu niciodată nu v-am cerut să vă uitați la videoclipuri până la final. Nu sunt chiar așa obsedat. Cine se uită bine, cine nu. Unii pierd lucruri importante, alții le văd. Că nici eu, câteodată nu mă uit chiar așa, adică și eu sunt fan Max Infinit, dar nu mă uit la toate episoadele lui, că unele chiar nu-mi plac. Și nici nu dau dislike sau chestii de genul și nici eu nu prea primesc dislike-uri și chiar vă mulțumesc că nu mai există hateri. Poate v-am mulțumit dând quit-ul pe contul mare. Bă, posibil. Și oricum n-am jignit pe nimeni ca să am hater și chestii de genul. Hai să spargem și peretele, frate, nu, bă, că vreau să fac bază mare aici. Nu o lăsăm așa mică. Să luăm și restonul ăsta. Bă, nu știu, să vă spun de acum, dacă vreți să intrați în facțiune, lăsați-mi numele voastre de pe Minecraft în secțiunea de comentarii, pentru că vedeți și voi ce spam e pe chat. N-ai cum să citești chat-ul, pentru că merge mult prea repede, adică poți să-l citești, dar dacă mă tot rugați să vă bag în facțiune e cam greu. Îmi spuneți pe chat, la comentarii, numele vostru de pe server, eu o să vă dau invite dacă vă văd pe server. Păi nu, bun, fraților, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați-vă acolo un like. Eu am fost Bobo și ne vedem data viitoare. Bye bye!